bine, stă bine. Aci îmi fac groapa. Pe bancă? Nu, domnule, sub. Pentru că lumea e cu susul în jos, învață un nou proverb românesc. Păfălul și fiul pun pe frunul non-stop. Nu-ți săpa singur groapa, că vine altul și ți-o ia. Te caută moartea pe acasă! Tu te ții de atletism! Morții cu morții, vie cu vie. Ce, domnule, ai venit să râzi de mine? Ce faci, domn Tache? Vii de la bibliotecă, ai? Păi nu ziceam, domnule, să fie din piatră. Faptul că are 2 metri nu te impresionează, măi, Tache. Vai, Nabobicescu, cum te uiți la mine. Tache, un singur lucru să-ți intre bine în cap. Tu, în dricul ăla, nu intri nici viu, dar mai ales nici mort. Tu ești comanda? Da. Cu deștea ca tine s-a făcut revoluția. Supărăți. Vă aștept la mine la mormântare. O să fie o frumusețe. Eu vă spun. Pe toate vă aștept. Tache, prima comedie de Andoaselea. Întâi să te vedem pe puși.